Craiovei de a se salva de la retrogradare a devenit aproape imposibilă. După ce oltenii au pierdut confruntarea din Bănie cu Dinamo, Universitatea a început partida hotărâtă să ia punctele prețioase și Mihai Coste a avut prima șansă de a deschide scorul în minutul 3. Dinamoviștii nu i-au lăsat însă prea mult să viseze pe oamenii lui Mititelu. După doar 5 minute de joc, Giacaricea Conea a scris în poarta lui Lung Junior. N-a durat mult și bătălia s-a mutat în tribune. Suporterii Craiovei de la tribuna a doua au vrut să intre în forță în peluza ocupată de dinamoviști, pentru că apoi tot stadionul să se unească în scandări împotriva patronului oltean, Adrian Mititelu. Subotici a fost aproape de egalare, dar Bălgrădean a fost pe fază. Alexe putea mări avantajul lui Dinamo pentru că apoi Torje să încerce o execuție spectaculoasă, cu care însă nu a putut să-l învingă pe Silviu Lung Junior. Până la pauză avea să fie 2-0 pentru oamenii lui Andone. Torje a centrat, iar Bacai nu a iertat. Dinamo a început în forță și partea a doua, dar Giacaricea Conea a irosit o șansă mare de gol. Țucudean a încercat și el o foarfecă fără efect pe tabela de marcaj, pentru că apoi Ologu să-l pună la încercare pe Bălgrădean, fără folos. În ultimele minute de joc, oltenii au cerut penalti la o intrare a lui Conea la prepeliță, dar Alexandru Tudor nu a dat nimic și Universitatea Craiova Dinamo s-a terminat 0-2.